Hop, așteptăm comanda liniștit. Am ajuns în parc. La mall nu v-am mai filmat nimic, că nu știu ce au avut. Au fost foarte energici și nu prea ne-am înțeles. Și ne-am adus în parc să consumăm energia. Ce s-a întâmplat, Dalia? Hai, dă-i încet, ușor, din picioare. Concurs de viteză. Dalia, vino să te dai aici cu el, vrei? Nu vrea să vină aici, Dalia. Hai. Mai încet, Robert. Să nu vă loviți. Am prins loc și în acest leagăn, de mult îl urmărim și nu prea puteam loc. Prima dată de când a găsit parcul și aveai și noi loc în leagăn. Robert e lângă, Dalia e aici, s-a dat și el cât s-a dat și nu mai vrea. Robert e mai cu viteză, Dalia mai încet. Noi am ajuns acasă, gata parcul. Am plecat mai repede, n-am apucat să mai zicem nimic pentru că Robert a avut un mic incident, s-a dat în leagăn, a sărit și îl durea puțin mâna. Ne-am speriat un pic, am crezut că s-a rupt, dar între timp e ok, nu are nimic, probabil că a fost doar puțin forțată. Așadar, Dalia doarme, noi ne pregătim și noi de somn. Și vă urăm o seară minunată, vă așteptăm cu like și subscribe.